mari. Alicia, dar muzica e gălăgie sau gălăgie e muzică? Eu vreau, dacă auzi gălăgie afară, peste geam, acasă, asta înseamnă că e muzică sau e doar gălăgie? E muzică. E muzică. Așa și am spus și eu. Filozofică Vecinii de jos când fac gălăgie, eu zic că ei cântă. De mult tot insist. Și care este piesa ta preferată? Spui că asculti des muzică. Piesa mea preferată este Pleacă. Și vrei să ne fredonezi acum? Sigur. Uite, Sergiu a și plecat de la noi. Dar noi pe tine Lui te era ascultăm. dedicată piesă sau nu? Ce? Lui i-ai dedicat piesa asta, Pleacă. Nu, Pleacă este o piesă Sergiu, poți să te întorci. Este o piesă de Antonia și băiatul nu știu cum îl cheamă. Ea spune, dar nu mai spune Pleacă, eu execut imediat. Cântă-ne un fragment din Pleacă. Era miercuri spre joi, mă iubeai până la cer și înapoi 2 nopți mai târziu. Nu puteam să zbor sau să mai fiu pozată la minut. O scrisoare și atât, nimic mai mult, scria negru pe alb. Adio, exclama la final, pleacă mâine o să-mi treacă. Cerea că durerea a venit și nu mai pleacă, lasă-mă să mor. De dor, fericirea mea la naiba pleacă. Adresa a și scrisă pe plic la naiba pleacă. Astăzi ce ne vei cânta? Rata morii. Se învârtește? Țac, țac, țac. Țac, țac, țac. Noi plecăm și acolo în spate, tac, tac, tac. Alicia Sârbu.
știe vreun banc la tema noastră? Nu întreba pe Evelina, îți răspund eu. Bineînțeles. Eu vin pregătit de lecție. Mai mult decât atât, este un banc la tema noastră, un banc despre muzică. Și tare fain, doar fiți atenți că e tare scurt. Întrebare. De ce sunt oltenii muzicanți? De ce? Sunt oltenii muzicanți, Sergiu. Pentru că dorm pe sol și vorbesc cu fa. Încă o dată mă conving cât de bogată este limba română. Super bogată este. Bogată în cântece este și Victoria Brădescu. Ușor a trecut de la Țurai în etapa precedentă la Cucaracea astăzi. Aia cu Caracea, cu plăcere o să-l cântăm, știu și eu. Hai să urmăm. Asta-s eu și nu am ce face. Hai țurăm și țure și țurai. Toată lumea însă mă place. Hai țurăm și țure și țurai. Dragul mi din gura cântam până când se lansera. Și mire la ore ca să joc până din căcăi se foc. Los una buburudos spaniol. Victoria, bună dimineața. Bună dimineața. Dar tu știi, apropo, cum e în spaniolă bună dimineața? Nu prea, dar Vă știu știți? cum se spune salut. Salut, cum e? Hola. Hola, hola. Dar buburuz în spaniolă, știi cum e? Nu știu. De unde e rochia asta? Rochia aceasta este din Spania. Tu ai adus-o? Mm, Ți-a adus-o Moș Crăciun? Nu. Nu? Am fost noi în Spania, nu de mult. Și Am cum ți-a înțeles. părut Spania? Este un loc frumos. Dar Foarte... unde ați fost? În Madrid? În Barcelona? Barcelona. În Barcelona. De asta Barcelona bate Realul în permanență. Orașul în meu permanență. preferat, Barcelona. Orașul tău preferat. De câte ori ai mult fost? îmi place. Niciodată, N-am fost, dar așa de tare am visez. vrut. Da. E adevărat, Sergiu, e Da? adevărat. Suntem frați. Uite, Victoria ne-a bătut la capitolul ăsta. A Și eu am fost în Barcelona și, într-adevăr, e un oraș foarte frumos. Victoria, spune-ne, dar tu știi vreo piesă despre Victoria? Da. O știu, am învățat-o, a fost primul meu cântec, dar am uitat-o. Dar eu știu o piesă despre Victoria. Ia, Sergiu, fredonează-ne. Azi sărbăm iar Victoria și îndoiala se ascunde în gând. Azi sărbăm iar Victoria, moralul e un struț cu capul în pământ. Mai departe nu vă cânt, rămâne după culise. Să trecem acum de la Victorie la cântece de leagăn. Tu îți amintești ce cântece de leagăn îți cânta mama ta când erai mai mică? Da, îmi amintesc. Hai, Ia zi. fredonează-ne unul. Nani, nani, copilaș, scumpii mami odor.